Bună! Vă salut cu drag și mă bucur să ne reîntâlnim în atelier. Eu fac această înregistrare și intenționez să o postez în zi de mare sărbătoare pentru creștinii ortodoxi. Și îmi doresc ca tu să fii înconjurată de familie, de cei dragi și să nu ai timp să te uiți la mine. Și am pregătit această înregistrare, zic eu, podcastul pentru luna aprilie, deoarece vreau să vă arăt ce am mai meșterit eu în atelier de drag. Și vorbesc de două cardigane. Este cardiganul de pe mine și cardiganul de pe manechin. Dar vreau să iau în ordine. Prima dată, cardiganul de pe mine, o să inserez acum și ceva fotografii. Dar vreau să vi-l arăt puțin așa și în mișcare. Îmi fac puțin loc aici și să vă povestesc despre el. Să vă povestesc și cu ce fire l-am lucrat și cum l-am realizat și să vă spun toată povestea lui. Deci cam așa este. Bun. Și acum vreau să o iau cu începutul. Acest cardigan, pe care eu l-am denumit cardiganul Gabriela, am fost rugată să-l fac din toamnă și am zis da, îl voi face deoarece îmi place și mie tare mult. Chiar am găsit și schema pentru modelul ajurat, dar am văzut că este pattern de vânzare pe internet. Și atunci nu mi-am permis să fac tutorial pentru acest cardigan. Am comunicat, nu pot să fac tutorial pentru un cardigan la care există un pattern de vânzare, dar mă voi gândi să creez eu un alt model pe partea de jos. Numai că nu am avut timp, am și uitat de el, iar acum în primăvară mi-am amintit, zic hai să caut eu rapid un alt model. Și am găsit într-un ioc niște frunze, le-am luat de acolo, l-am adaptat ca să fie pe drept, să nu fie pentru ioc și partea de sus a modelului am modificat-o. Am modificat astfel încât să fie un model conceput oarecum de mine. Un alt motiv pentru care eu am abandonat în toamnă acest cardigan a fost faptul că nu am fost mulțumită de firele pe care le-am găsit. Mi-am cumpărat o bobină în aceeași nuanță din alpaca, dar firul era o idee prea gros și era neregulat. Am făcut probă și nu mi-a plăcut pentru acest cardigan. Dar acum, deoarece mi-am luat mai multe conuri din acestea cu mohair și v-am arătat că mai aveam eu luat de anul trecut un con cu un fir foarte subțire de cașmir. Și am folosit acest cașmir combinat cu încă 3 nuanțe de mohair, astfel încât eu să ajung la nuanța pe care mi-am dorit-o. Nuanța cașmirului nu era exact ceea ce mi-am dorit. Și am mai folosit un alt con cu mohair, cu lurex, pe care l-ați mai văzut la mine, l-am tot folosit și mă bucur că mai am. Iarăși, nu am vrut neapărat ca acest cardigan să fie sclipicios, dar nuanța acestui mohair m-a ajutat să ajung eu într-un final la nuanța pe care mi-am dorit-o pentru acest cardigan. Și adunate toate aceste fire, iarăși mi-am dorit să ajung la o Andreea numărul 6. Dar acum, după ce l-am lucrat, pot spune că l-aș fi putut lucra și cu andrele numărul 5, dar oricum andrele mai mari. Dacă aș fi lucrat cu andrele mai micuțe, automat se transforma într-un model ajurat, mărunt acolo, banal și n-ar mai fi avut același efect. Deci un scop al meu a fost să găsesc un fir potrivit pentru andrele
mai groase, da, deci de 5, de 6 mm și în același timp să fie un fir moale, să nu fie un fir cu ținută, să nu fie un fir bățos, cum îi spun eu. Iar combinația aceasta pe care am făcut-o de cașmir cu mohair mi-a asigurat mie ceea ce mi-am imaginat pentru acest cardigan. Dacă ar fi să vă îndrum către alte fire, v-aș îndruma către fire din lână cu viscoză, combinații de fire, mohair cu viscoză, deci orice din care voi obțineți un tricot pentru Andreea de 5-6 și să obțineți un tricot moale. Am făcut bentița pentru care am și tutorial pe canal, cu ochiurile acesteia reliefate, lucrată cu ochiuri răsucite. După ce am spălat cardiganul, am avut surpriza să văd că s-a lăsat foarte mult, dar mă bucur că am reușit să remediez și această bentiță cu ajutorul croșetei. Am venit pe fața lucrului și am făcut un rând de pas alunecat, da? În fiecare ochi montat de mine am făcut un picioruș alunecat de jur împrejur și apoi m-am întors pe fața lucrului și am făcut pasul racului, dar de data aceasta numai în ochiul de pe dos, în ochiul bentiței lucrat pe dos. Și în felul acesta bentița mea și-a revenit la forma pe care am dorit-o eu inițial. Iar după ce am făcut bentița, după ce am tricotat bentița, am venit cu un ioc. Deci este vorba despre un cardigan lucrat cu platcă rotundă. Și am făcut și puțină cercetare, deoarece îmi trecea mie de ceva vreme prin cap să încerc o altă variantă pentru rânduri scurte, iar acest cardigan, neavând pe partea de sus model și creșteri vizibile, chiar mi-a oferit posibilitatea să încerc o nouă variantă de rânduri scurte. Și una peste alta, îmi place cum a ieșit cardiganul, îmi place și răscroiala, poate că ar fi mers o idee mai micuță, dar este cardigan, este un ioc, este un cardigan lejer pe care îl iau în general peste o cămașă care poate fi mai strâmtă, ori poate fi mai largă. Deci la acest croi am și o lejeritate mai mare. Mâneca mi-am dorit-o scurtuță, astfel încât atunci când stau drept să iasă la același nivel cu lungimea finală a cardiganului. Și una peste alta, cercetare, probleme cu fir, cu model, pot să zic că am obținut un cardigan care îmi place, un cardigan finuț, un cardigan prețios, să-i spun. Nu este un cardigan chiar de toată ziua, deși automat merge luat și peste un tricou, merge luat peste o helăncuță, dar ca idee eu îl văd totuși un cardigan finuț luat peste o cămășuță. La consumul de fir, dacă mi-amintesc bine, mi-au intrat cam 330 de grame, deci din toate firele. La final, cardiganul meu cântărește 330 de grame, este un cardigan ușor, pe care nu-l simți, este un cardigan ce poate fi purtat primăvara, toamna, dacă e frumos afară, dacă nu e umezeală, iarna, da, iarna luat pe sub palton, dar este un cardigan frumușel. Bun, trecem acum la cel de-al doilea cardigan. Al doilea cardigan are o poveste amuzantă. Și acesta este făcut din fir de mohair. Eu mi-am cumpărat din țară câteva fire cu mohair, conuri cu mohair. Mohair
într-un fir simplu pe mătase, mohair într-un singur fir pe cașmir, pe lână și am avut și câteva astfel de combinații. Ideea este că le-am luat destul de târziu, spre primăvară au ajuns la mine și nu mi-am putut lua gândul de la ele. Se anunța primăvara, am zis că nu mai este cazul să lucrez cu ele. Am strâns firele cu lână, cu mohair, le-am pus pe toate bine. Nu-mi dădea pace gândul la acesta. A postat Gabriela pe grup pe Facebook, cardiganul Acadea a făcut tot așa ceva cu fire roșii. M-am dus, mi-am scos firul, am făcut probă. Scrie într-o dimineață la cafea Natalia că la ea este soare, este în tricou, fiica ei este la plajă. Am dus înapoi firul. Nu mai pot să lucrez cu lână. A început să ling afară. Și am zis, fie ce-o fi, eu îmi fac damblaua și lucrez acest cardigan, folosesc acest fir, deoarece oricum este un cardigan care poate fi făcut din absolut orice fir. În tutorial, eu chiar am folosit foarte des centimetru. De la câți centimetri pornesc, la câți centimetri mă opresc, astfel încât fiecare să-și poată adapta pe firul pe care îl lucrează. Na bun. Și ce mi-am dorit eu să fac cu acest cardigan? În primul rând l-am dorit un croi clasic, dar ca să nu stau să cos, l-am pornit de sus cu varianta epolet. Dar de data aceasta i-am făcut un anchior, un decolte, un V, exact cum am făcut la Acadea. Și vreau să vă spun că am lucrat cardiganul până la primul nasture, am lăsat mânecile deoparte în așteptare, după care aveam atât de multe variante de lucru, aveam atât de multe idei pentru acest cardigan și nu știam pe care să o lucrez, cu ce variantă să merg mai departe, pentru că aș fi putut să-l fac scurtuț până în talie, lung și evazat, simplu, cu model, larg. Deci aveam o mulțime de variante. La fel și la mânecă. Aș fi putut lucra mâneca încă în alte 5 variante față de ceea ce am lucrat. Și deoarece mi-a fost greu să mă hotărăsc, am lansat fetelor de pe comunitate provocare. Am zis așa, eu vă arăt până aici ceea ce am făcut, după care vă las vouă imaginația să lucreze și să vedem cum faceți voi de aici mai departe. Automat și eu am avut din acest punct un plan pe care până la final l-am modificat. Inițial mi-am propus să vin după talie cu un rând cu ochiuri orizontale făcut cu mohair roșu. Mi-am propus să-i fac bubble stitch, da? Să-i fac bobițe după zona de talie, undeva prin zona aceasta. Și apoi să vin cu un model evazat. Aș fi vrut să fac imediat de sub sân un croi evazat și eventual să fie aici închis cu un singur nasture, după care să pornească evazat. Dar l-am probat și nu-l vedeam pe mine. Firul meu este totuși gros, sunt 3 fire de mohair, dar un mohair mai gros. Nu este un mohair pe suport de mătase, este mohair pe suport de cașmir, pe suport de lână. Și atunci, dacă mi-aș fi făcut mie pe zona aceasta, la construcția pe care o am eu, dacă mi-aș fi făcut ceva larg, m-ar fi făcut mult mai mare, eram elefanțel. Și atunci am zis că mai bine să merg cu el ușor evazat. Ceea ce am și făcut, în partea de jos, i-am introdus un model. I-am introdus un model foarte vechi, un model foarte ușor și un model foarte versatil. Inițial mă gândeam la cu totul alte modele ajurate. Știu, firul meu este colorat, puloverul este tărcat, nu se recomandă ajurul, nu se vede bine ajurul, dar totuși cardiganul meu are o terminație
are un alt aspect decât dacă aș fi mers cu el doar în punct jersey. A căpătat, zic eu, un farmec aparte. Are ceva aparte față de un cardigan obișnuit. Nu mai vorbesc de terminația care, din cauza modelului folosit, este ondulată. Este un model pentru care eu voi face și tutorial separat și este un model pe care intenționez încă să-l folosesc, deoarece mi-au mai venit vreo 2 idei în care l-aș folosi. Am zis că este un model vechi și simplu, care folosit cu puțină imaginație, dar și cu moderație, poate fi folosit și în zilele noastre. Revenind la modelul cardiganului, eu mi-am imaginat inițial că partea aceasta cu model o voi pune și pe mânecă. După ce trec de cot, o aplic și pe mânecă. Dar mi-am dat seama că nu are absolut niciun sens să-mi încarc și mâneca. Și în final, la mânecuță am ales să fac un simplu volănaș din mohair roșu, exact așa cum am închis și pe partea de jos, unde am făcut un I-cord cu roșu. V-am zis că inițial aveam cu totul alt plan, l-aș fi dus mai mult spre fondul plastic. Adică puteam să-i fac bobițele în talie, puteam să-i fac câteva frunze tricotate din mohair roșu pe care să le aplic pe aici, pe acolo. Și mi-am dat seama că totuși e un cardigan pe care cu cât îl încarc mai mult, cu atât devine el mai puțin purtabil. Întotdeauna, less is more. Și atunci am preferat să mă limitez la acest croi și la modelul ajurat pe care l-am aplicat după ce am trecut de talie. Apropo, eu după ce am pus mânecile în așteptare, am tot probat, am probat destul de des. Cred că este cardiganul pe care l-am probat cel mai des. Deoarece modelul meu trebuia să înceapă exact dintr-un anumit punct. Un punct care să mă avantajeze. Să mă avantajeze pe mine gândindu-mă la construcția mea. Dacă îl începeam de deasupra taliei, cum am zis, mă făcea elefanțel. La fel dacă îl începeam din talie. Și eu am vrut să-l încep imediat după ce trec de talie dintr-un anumit punct. Da? Deci am vrut să mărească zona care putea fi mărită la mine. Și ca închidere, un singur nasturi am zis că nu mi-ar fi plăcut. Am ales să pun 3 nasturi, dar i-am pus foarte apropiați între ei. Cred că ar fi mers și mai apropiați de atât. Anchiorul am vrut să-l termin imediat sub sân și a venit primul nasture. Am lucrat câteva rânduri, l-am pus pe al doilea, iarăși aceeași distanță l-am pus pe al treilea. Și consider că acești 3 nasturi puși unul lângă altul, iarăși constituie o particularitate pentru acest cardigan. Consumul de fir cred că a fost tot așa undeva la 330 de grame. Am avut eu 400 de grame și mi-a mai rămas aici 50 de grame, cred că tot am din mohair. Cardiganul e lunguț, da, pentru că am zis că pe acesta nu-l vreau un cardigan atâta de prețios. Vreau să fie un cardigan pe care să-l pot lua oricând, peste un tricou, la un blug și via recta. Da? Deci, dacă pe acesta l-am vrut mai prețios și mai finuț, pe acesta l-am vrut mai de toată ziua, dar în același timp să aibă și ceva mai chic în el. Acum că l-am terminat și pe acesta, am strâns iarăși toate firele cu lână. Trebuie să le mai pun pe astea pe care vi le-am arătat, să le pun la locul lor și vreau să fac un cardigan pentru primăvară,
vreau să fac un cardigan pentru toți abonații mei de pe YouTube, deoarece v-a plăcut atât de mult Acadeaua, vreau să găsesc o variantă de primăvară, dar întâmpin puține probleme, deoarece nu găsesc firul care să mă încânte. Am atât de multe fire și nu am un fir pentru cardiganul pe care mi-l imaginez eu. Fie am firul, îmi place compoziția, dar n-are grosimea pe care mi-o doresc. Fie are grosimea pe care mi-o doresc, îmi place compoziția, dar nu-mi place culoarea. Fie este prea pufos și atunci, nu știu, mai caut ceva fir, iar dacă nu voi găsi, cred că voi ajunge iarăși la firul de cașmir combinat cu un fir de mohair. Pentru că, în funcție de unde locuim, putem purta primăvara și fire din lână. Oricum mai am fire din lână, unul combinat cu bambus, unul combinat cu mătase, iar firele acestea chiar merg purtate primăvara. Da? Deoarece dacă mă gândesc la proprietățile lânii care ne lasă pielea să respire, cred că mai bine un fir finuț din lână cu bambus, cu viscoză, combinat cu ceva, chiar și simplu, decât un fir cu acril. Repet, asta și în funcție de cât de călduroasă este primăvara în zona în care locuim noi. Și acestea au fost cele două cardigane pe care eu le-am lucrat. Pentru acesta am tutorial pas cu pas, pentru acesta am aproape pas cu pas, făcute pentru membrii canalului, da? Pentru comunitatea canalului meu. Asta dacă v-ați întrebat ce se întâmplă pe această comunitate. Și iarăși vreau să mulțumesc fetelor din comunitate pentru toată susținerea și apreciez faptul că ați venit în număr atât de mare alături de mine. Acum vă îmbrățișez și vă doresc ca de fiecare dată să aveți și spor, și curaj, și imaginație, să fiți iubite, dar să și iubiți. Vă pup! Pa, pa!